Hei, salut, sunt Darul Scorpion și astăzi voi face Q&A-ul de ce am de fundal GTA 5. De fapt nu e de fundal cu joc GTA 5. Răspund la întrebări și joc GTA 5, că n-am ce să-i faci, n-ai ce să-i faci. Da, și hai să începem, stați să aprind GTA-ul. Așa, hai să începem. De pe ce dată ești născut? 7 iunie. De cine îți place din FNAF? Springtrap. Îți place de Candy? Bă, deja ați început cu întrebările astea. De fapt am o grămadă de întrebări cu Candy. Și da, așa, ești gay? Nu, dar tu ești? Și încă o întrebare, doar pentru tine. Și cumva pe ciclu confirmed. Da, mă rog, hai lăsa. În ce oraș locuiești? Pitești. Da, pentru că da. Câți ani ai? 13. Cu ce editezi? Video shop, ceva de genul. Cât de mult o iubești pe Candy? Bă, ai zis o iubești, înseamnă că cu ea. Poate vrei să zici cât de mult o plac. Și așa, nu prea m-am gândit la o sumă, dar da. Așa. Te ai pupa cu ea? Sincer, evident că ar zice, dar deci na. Cum te cheamă în realitate? Mircea Kitsune. No. Ok, Creste, bă. Creste. Exact așa mă cheamă. O să faci provocări nebune? Nu, pentru că mi se pare o prostie. Ai vrea să fie mai multă școală decât vacanță? Nu. Aș vrea să fie 3 zile de școală și restul vacanță, pentru că na. Ioi, în GTA sunt un șofer foarte bun, dar acum trebuie să mă și foi și na, nu pot să fac ambele, deci na. Așa, să vedem. Ai o prietenă? N-am, bă, n-am. Care este aroma ta de înghețată preferată? Nu prea m-am gândit, dar atâta timp cât e înghețată nu mai contează aroma, mă. Fanta sau cola? Pepsi. Nu, glumeam, cola. Jocul tău preferat? Mario. Bă, mie îmi plac multe jocuri, deci n-aș zis, multe m-au făcut să mă placă. Dar așa, după un top care ar să le zic pe cele care să le căutați că sunt chiar tari. Păi, Mortal Kombat, GTA, WWE 2K și Party Hard, deci astea momentan mi se par cele mai mișto, momentan. Până găsesc altele care îmi plac mai mult ca astea, dar momentan astea sunt așa. Dulceața ta preferată? Bă, la asta nu m-am gândit absolut niciodată, deci niciodată nu m-am gândit. Bă, nu știu, mă, ce să zic. Hai să trecem pe mai bine. Îmi faci promovare? Bă, eu nu fac promovare pentru că, 1, mie nu merge nicio aplicație care să filmez de pe telefon chestii și nu, mie nu merge niciuna, așa că na. Și nu știu, poate să fac, nu știu, mă gândesc. Cât de des filmezi? Păi acum e vară, deci da. Așa cum toți youtuberii cunoscuți fac acum, mai pe fiecare zi. Ei bine, eu fac mai rar, acum că e vară, tocmai de aia. De ce? Pentru că da. Așa. Pe ce planetă trăiești? Pe aia care are pământ, adică pământ. La câți abonați cred că o să ajunge? Păi, cred că o să ajung la 30 de abonați, cred, pentru că na. Pe... stai că am zis sub asta. Câte găini extraterestri ai ucis? Nu înțeleg întrebarea asta și nu știu dacă la găini te referai, dar... cred că aproape una. O să mai faci mai multe serii? Păi, da. Serie de GTA 5, o serie de... ce zici, o serie de GTA 5, o serie de 2K și pe parcurs mă gândesc să mai fac și de altceva. Văd eu oricum. O să faci colaborări? Păi, da, cred că o să fac, dar nu știu cu cine. Adică cine va vrea să facă o colaborare cu mine, eu momentan nu ai fi de acord, pentru că na. Eu mă prind mă
Când crezi că o să apară FNAF Sister Location? Când va vrea Scott. L-am întrebat pe Scott pentru că l-am pe Facebook și l-am întrebat când va apărea și el îmi zice în continuare. Bă, te întreb când apare și tu îmi zici în continuare. Hai că ești chiar... Da. Ai o prietenă? Stai, cred că... Da, de fapt le-am citit pe toate. Bine, mai erau câteva, dar na, nu le-am... Mi-a fost lene să le am și pe alea. Dar așa. Mai vreau să dureze 6 minute, așa că hai să vă arăt că sunt șofer bun și că am o mașină tunată și să dau acum sprintul final în apă. Și... Alai! Bun, și astea au fost întrebările, ăsta a fost Q&A-ul. Ne vedem data viitoare.